Sfârșitul acestei săptămâni ne aduce o premieră pe marele ecrane. Este vorba despre filmul Love Building. Producția este o comedie a cărei acțiune are loc într-o tabără menită să repare relația 14 cupluri ajunse într-un moment critic. Actorii din rolurile principale sunt Dragoș Bucur, Alexandru Papadopol și conaționalul nostru Dorian Boguță. Sunt când că e supermarketing ăsta. Supermarket. Dar despre ce e vorba, că nu știu. Love Building, căci așa se numește filmul, marchează debutul în regia de lungmetraj al Iuliei Rugină și reprezintă cel mai ambițios proiect al școlii actoriedefilm.ro, fondată de Dragoș Bucur, Alexandru Papadopol și Dorian Boguță, care și-au dorit să aducă pe marele ecrane un tip de cinema efervescent, proaspăt, liber de orice constrângere conceptuală. Povestea pe scurt e așa. Sunt 14 cupluri cu probleme. De la insatisfacții sexuale până la lipsa banilor, copii, certuri, gelozii și așa mai departe. E bine, astea 14 cupluri vin într-o tabără, în acest love building, să se repare. Și acolo dau peste 3 terapeuți. Eu, Dorian și Alexandru. Problemele pe care le au acești 3 terapeuți sunt cel puțin la fel de mari ca ale celor care vin să se repare. Da. Și o să iasă, vedeți în film. Dacă există sau nu relații de cuplu care durează toată viața. Discuția e dacă se pot repara. Da. Asta se poate. E un film de succes și o comedie. Adică dacă vrea cineva să vină să râdă la un film care nu are, cum să spun, probleme de structură, probleme de limbaj, atunci trebuie să vină la Love Building. E un film foarte, hai să spunem, cu ghilimelele de rigoare, deconectant. Love Building este un film independent realizat doar cu sprijin financiar privat. Mai mult, protagoniștii acestui lungmetraj s-au încumetat să fie și producătorii lui. Fiind producători, noi care am venit independenți și am venit cu banii noștri, pe cine distribuim dacă nu pe noi? La final, după ce am tras linie, filmul ăsta a avut un buget cash cu servicii până în 50.000 de euro. Ceea ce e sub limită de existență. Dar un film cu puțin bani, dar cu foarte multă pasiune. Și știu că sună așa puțin poetic, dar ăsta este adevărul. Acest trio de succes susține că a hotărât să lanseze filmul în Moldova, pentru că unul dintre actori, și anume Dorian Boguță, este din Chișinău, dar stabilit peste Prut de ceva ani. Eu am fost acum 2 ani în acest cinematograf cu un film care se numea Caravana Cinematografică. Atunci a fost prima dată întors acasă cu un film. Acum vin a doua oară, dar vin a doua oară din cumva din altă perspectivă. Din acasă, dacă pot să spun, cu casa mea. Și îți dai seama că nu puteam să zic mai întâi să vină filmul în Bulgaria. În Bulgaria. Dragoș Bucur, Dorian Boguță și Alexandru Papadopol au devenit pentru prima oară colegi de platou și producătorii acestui film. Este un tip cu o problemă foarte mare. Problemă sentimentală pe care puțin o întâlnesc, dar el o trăiește destul de activ, să zic așa. Și pe lângă asta, în momentul când el fiind psiholog și la el vin alți oameni să se trateze, la rândul lui el are o problemă personală foarte mare. Sunt niște idioți. Vorbește-mă pentru tine. Închipuiți, eu sunt sexologul. Închipuiți-vă că veniți să vă reparați la ăsta. E bine, cam ăsta e personajul meu. Oricum știu, e tare că vii aici să rezolvi relații. Nu? Deci comedia rezidă tocmai din faptul ăsta că sunt niște cupluri de oameni cu probleme care vin să-și repare de fapt relațiile la niște oameni care au probleme mult mai mari decât ei. Și de aici iese comedia. Chiar voi cum invitați o fată în atelier? Cred că îi spui pur și simplu că ai vrea să o mai vezi.